Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Nepotul meu din Germania e aici și sâmbătă pleacă sau vineri, nu mai știu când, și vrea să ducă cu el coșulețe din alea pentru tartă, care nevastă sa ziua. Așa că eu mă pun din nou să fac. Avem nevoie așa de 2 ouă, cam 100 de grame de zahăr. Eu pun la 8 și zahăr pudră. Acum, dumneavoastră, cântăriți-l dacă doriți. Smântână, 1, 2, cam 3 linguri. Punem untură de la frigider rece. O să-mi iau o altă lingură. 1, 2, cam așa, 3 linguri. Eu vreau să fac mai multe și atunci să am suficient. Așa, punem bicarbonat, cam o linguriță de bicarbonat. Ăsta îl stingem cu oțet. O să ne trebuiască și unt. Să vedem cât unt o să ne trebuiască. O să punem cam 150 de grame de unt. Acum eu v-am zis, eu le fac la ochiul dumneavoastră, puteți să cântăriți. O 100-150 de unt e suficient. Așa. Acum le facem cu robotul puțin, ca să ne fie mai ușor. Și punem făină cât să avem un aluat omogen. O să vă arăt eu, opa, am lăsat prea tare. Vreo 600 de făină vă trebuie. Ca să fie un aluat cât de cât. El începe acum să se adune. Gata, nu mai frecăm. Restul adunăm cu mâna ce...
Iată, deci noi l-am făcut numai ca să... M-am zis că e mult, că vreau să fac mult. Da, ce fain e. Rapid. E mai bun foarte puțină făină, că nu trebuie mai multă. El nu se mai prinde de mâini. Și îl dăm la rece. Puteți să-l dați de dimineața până seara. E mai bun. Așa. Băgăm în pungă și la rece cu el. Și vă arăt eu mai departe. Haideți să vă arăt, prieteni. Uitați că eu am început să fac numai... Acum mizeria, o scuzați că... Care îi pe aici, de la ăsta. Mă și arde. Eu mai v-am arătat cum le fac. Acum eu nu cântăresc aluatul, n-am cântărit niciodată. Să vedem care... Cam cât. Mă totdeauna trebuie să bateți pe punct de lemn ca să... Și întoarcem, tot așa, dacă n-ați văzut când am mai făcut. Întoarcem. Cred că arată faine. Uitați ce fain arată. Acum mai este câte una care la început am făcut. Prietena n-am mai vrut să vă arăt, că zic, v-am arătat de atâtea ori, da? Zic, haide să vă arăt. Am avut aluatul la rece, cam o oră l-am ținut la rece. Dar puteți să-l țineți și mai mult. Că nu deranjează. Așa. Tot întorc și mă uit aici dacă s-au făcut. Nu-i mare lucru. E atât de ușor. Și spornice. Eu mai mi-am cumpărat o formă, că asta nu mi-a mers rândul trecut ca lumea și tot am de ani nici am așteptat să vină, dar văd că nu vine, zic mă pun eu să mi le fac. Că eu știu când zice ăsta că pleacă și nu le-am făcute. Că după tineretul ăsta nu-i de te lua. Le bag în cutie de carton. Imediat îți gata. Să vă spun la urmă cam câte mi-au reșit. Bun. Total. Mai facem și mai mici și mai mari și acum cum îs bune -s. Ei își cumpăra formă, dar forma asta știți că nu merge pe... Vedeți? Deci trebuie să batem puțin pe lemn ca să cadă
prostia asta la forma am făcut-o eu, că am spălat-o cu, zic drept, am spălat-o cu soluție. Cu Triumf, cred că am spălat-o. Și nu-i bine, că se mâncă aluminiul ăla. Eu țin puțin pe ea apăsat, că atunci le face mai adânci. Și surplusul ăsta ori îl lăsați, ori îl tăiați. Dar asta e, știți cum sunt astea? Exact cât mănâncă, bagi odată în gură. O să vă arăt eu când îți gata, cum le împachetez. Mă tot voi uitați, știți, ca să fie restul. Am tot căutat, am crezut că găsesc electrică, dar n-am găsit. Mama aia de nuci, n-am găsit. Mi-ar fi plăcut electrică, mai faină. Nu faci mizerie, da, bune. Haideți că revin cu ele când îți gata. Și uitați, prieteni, așa arată coșulețele mele. Nu sunt chiar perfecte, dar sunt bune. Sper să încercați această rețetă. Prieteni, eu nu mai v-am arătat cantitățile la luat, dar aceleași cantități, adică pe jumătate, am făcut jumătate de porție ce am făcut mai devreme, numai că am pus cacao. Să fac câteva coșulețe și cu cacao. Dar restul e tot la fel, deci aceleași cantități, numai că am pus și cacao. Că zic, hai să le fac câteva și cu cacao. Acum am pus forma la încălzit, că nu mi-a venit în cap, că până puteam să fac mai devreme, să le fac toate odată, dar după aia m-am gândit. Na, zic, stai să fac și câteva cu cacao. Așa. Dacă doriți, puteți să le cântăriți astea, aluatul, ca să aveți cam toate la fel. Da, eu nu le fac. Ele, mai ales când sunt umplute cu cremă și asta, nici nu se văd coșulețele alea. Deci nici nu se văd formele, să vedeți numai. Asta e că e mare. Și atunci îmi dă afară dacă e. Eu apăs ca să ele se, atunci, dacă țin apăsat de ăsta, atunci îmi iasă mai adânci. Acum, cum iasă, știți cum e vorba aia, calul de dar nu se caută în gură. Dar n-am cât de cât să le fac. Să mănânce domnii în Germania. Își cumpărau ei presă, numai nu pot. Că pe cuptoarele lor presa asta nu merge. Dacă, uite, eu dau ăsta jos, să nu mai mi-l ardă, restul plusul. Îl dau jos și atunci nu mai mi-l arde. Nu merg la cuptoarele lor care au gaz,
merge. Dar la astea lante nu merg. Astea pe inducție. Cine a făcut asta a fost un deștept. Dacă le făceam puțin mai mari, era mult mai bine. Dar totuși. Haideți că eu le fac. Și după aia vă arăt, să nu vă țin să vă plictisesc. Că haters sunt destui. Știți, uneori și invidia. Am ajuns așa de... Ne invidiem unul pe ălălalt. Nu cumva să vedem că la unul merge mai bine sau... Nu știu. Ok, revin. Și uitați, prieteni, așa arată și cele maro și cele albe. Galbene, bă, astea, naturale. Așa arată. Au ieșit super. Deci oricum am făcut cam la 100 de bucăți mai mult. Dar nu contează câte. M-a ajutat Dumnezeu și le-am făcut. Și acum poate să vină oricând după ele. Că eu le aranjez frumos, pun folie ca să nu se spargă. Vă mulțumesc și sper să încercați și rețeta dacă n-ați făcut-o până acum. O zi minunată! Bye, bye!